susținut la nivel european, însă nu fără multă muncă. Claudiu și-a descoperit pasiunea pentru sport în urmă cu 9 ani. Pe vremea aceea frecventa sala de sport ca oricare dintre noi. Mai apoi însă munca și pasiunea sa au fost răsplătite, a obținut primele locuri la toate concursurile la care s-a prezentat. Claudiu Streza este din Sibiu și lucrează ca director administrativ la o firmă cu renume din oraș. Munca de instructor la sala de fitness o face ca un al doilea job și din pasiune pentru culturism. Ore bune de antrenament, asta face Claudiu zilnic pentru a se putea prezenta la competiții și a fi la înălțime. În plus, trebuie să aibă multă grijă la ce mănâncă, doar proteine și grăsimi. Făinoasele, dulciurile sau cartofii nu au ce căuta în meniul de zi cu zi. În 9 ani, Claudiu a strâns an de an câte o diplomă în domeniu. Munca lui nu a fost însă în zadar. Am avut nevoie de 16 săptămâni de dietă, 4-5 ore de antrenament pe zi. Asta după orele de muncă, 8 ore la serviciu. De unde pasiunea pentru culturism? Din liceu, nu știu. Am terminat liceul, am început o facultate, am zis să fac un sport, m-am dus la sală și am rămas cu pasiunea pentru culturism. Ultima competiție a avut loc în Serbia și i-a adus argintul. Participanții au fost din mai multe țări ale Europei, însă Claudiu s-a remarcat față de ei. CSU